Bună, eu sunt Mihaela Faraon, brow artist și make-up artist, iar acesta este universul meu de beauty. De mai bine de 5 ani ajut femeile să-și pună în valoare frumusețea naturală prin servicii de beauty profesionale. Aici, la Non-Line Beauty Concept, creez look-uri care să-ți reflecte personalitatea și să-ți pună în valoare unicitatea. Te invit să descoperi universul meu de beauty și să strălucești în fiecare zi exact așa cum meriți. Astăzi vreau să vă arăt un machiaj complet, realizat cu produsele Artistry, produse premium care nu doar evidențiază frumusețea, ci și îngrijesc tenul. Vom parcurge împreună fiecare pas, de la pregătirea pielei la un machiaj natural, dar cu efect wow. Rămâneți aproape pentru că la final veți vedea cum un machiaj corect ales poate să transforme nu doar look-ul, ci și starea de spirit. Și cum un machiaj reușit începe cu un ten bine pregătit, am ales să folosesc 3 produse importante care vor face ca machiajul să arate mai bine și să reziste mai mult. Am început prin a folosi un demachiant plus gel pentru curățare. Este un produs 2 în 1. Curățarea tenului are ca scop îndepărtarea impurităților, excesul de sebum sau resturile de produse. Apoi am folosit loțiunea tonică pentru uniformizare Artistry Skin Nutrition. Tonifierea are ca și scop reechilibrarea pH-ului pielei. Tonifierea este opțională, dar recomandată. La final am folosit, bineînțeles, o cremă hidratantă. Am scris și în videoclip denumirea exactă de pe site pentru a vă fi mai ușor la căutare. Aceasta este ordinea simplificată: curățare, toner, cremă hidratantă. Aceste produse fac parte din gama Artistry Skin Nutrition, cunoscute pentru formulele sale vegane, fără parabeni și sulfați. Să trecem acum la următoarea etapă. După ce am aplicat cele 3 produse, am trecut la fondul de ten Artistry, care are o acoperire uniformă și un aspect natural. Îmi place pentru că lasă pielea să respire și are un finish luminos. Și pentru că durează puțin acest proces, m-am gândit să vă mai spun câte ceva despre aceste produse. În general, Artistry by MUA este o gamă premium de produse de îngrijire a pielei și machiaj creată pentru a combina inovația științifică cu frumusețea